Neața! Maestre, ce le faci, ce le spui, nu știu cum dansezi, dar e ceva în aer. Doamnelor și domnilor, Animalix la Neața, aplauze, salut băieții! Salut, salut! Ce schimbare de stil, câți ani de Animalix? 12 ani! 12 ani de Animalix, dă-le în mama zmeilor de acord. Vorbim de acord. Ați început de la vopselurile alea pe față și frezele alea șoc pe care le-am văzut de 1 februarie la 3 ani de Neața și ați ajuns în zona asta care e altceva, e despre... acum ceva timp ai venit cu o piesă la noi, ne-ai dat-o să o ascultăm la căști. Și astăzi o să lansăm clipul. Și azi lansăm clipul în premieră la Neața, nu-i așa, amănuntă. I-ați făcut și un site. Da, am făcut și un site pe uniidintre-noi.com, vedeți ce se mai întâmplă și pe pagina de Facebook ne căutați Animalix. O să vedeți acolo că updatăm tot timpul cu știri, am creat așa o comunitate deja. Aveți cam cea mai mare comunitate de fani, dar asta nu de azi de mâine, ci de câțiva ani. De câțiva ani. Noi am avut așa toată lumea se întreabă unde am dispărut în ultima vreme. N-am dispărut nicăieri, ne facem treaba de artiști, stăm în studio, pe scenă. Dar v-ați cărat la un moment dat în Ibiza, nu? Asta vreun an jumate acolo și ați povestit tuturor că lucrați la album, dar la Ibiza, adică... Am lucrat la album. Pe bune, ne-am intrat... Da. Dar nu puteai să lucrezi la Cilea la Țăndărei, trebuia să te duci până la Ibiza, adică nu, e aerul mai sărat. Am lucrat... E mai ieftină mâncarea, bravo, bine. Fructele de mare sunt mai ieftine acolo. Da, un vierme care mănâncă fructe de mare, nu știu, mă rog, treaba lui. Culmea canibalismului, e? Da. Da. Ce faci un vierme la Ibiza, mănâncă fructe de mare? Nu, chiar am lucrat la album. Da. Nu un an, o lună jumate. O lună jumate? Un an, păi nu mai de întorceam. Și așa o lună jumate am venit cu șuturi în fund. Nu mai vreați să plecați de acolo? Nu știu pe ce parte a Spaniei. E frumos, e partea insulară. Sunteți mulțumiți de ce ați realizat până acum? Adică e ok? Da, suntem foarte mulțumiți. În 2004 am reușit să scăpăm de contractele care ne interziceau să ne compunem singuri materialele. În ăștia 12 ani am avut multe bătălii de dus, ca independența în show business, așa cum știți și voi, se câștigă cu ceva sânge. Pe pereți? Sânge pe pereți, da. Și n-a fost o perioadă tocmai ușoară, așa probabil cum pare la TV. Au fost foarte multe nopți nedormite, ați făcut momente de frustrare. frustrare. La un moment dat ați zis, bă, noi cântăm cu trupă, vrem cu band, ați făcut niște show-uri am zis că romane, nu? Am zis că e momentul să evoluăm. Noi am spus ce am avut de spus în sectorul dance, mai ales în partea comercială, și am zis să venim și partea asta mai spre underground și să arătăm de fapt adevărata fața celor care urmau să fie Animalix. Nu? Am crescut și noi și nu poți să faci aceeași muzică, cel puțin din punctul nostru de vedere, 10 ani la rând. Corect, publicul vostru crește și crește odată cu voi. Mulți apreciază chestia asta. Mai sunt și fani care ne scriu pe pagina de Facebook sau pe YouTube, pe canalul nostru, Animalix Oficial. Spun, bă, că îmi plăcea mai mult când erați în Formula de 3, că acum nu vă stă bine, că era mai cool, că mi-aduc aminte astea clipurile pe care m-am îndrăgostit, piesele și așa mai departe. Da. Sunt de acord cu ei în anumite momente ale vieții, știi, când stai și te gândești, bă, oare era mai bine sau nu, dar eu cred că totuși noi am evoluat și ceea ce e mai important, am ajuns să facem producții singurei. Albumul ăsta e un album, da. Piesa asta e o piesă specială, producția ei s-a întâmplat la noi, e o piesă care nu am dat-o niciunei case de discuri, tocmai în ideea de a fi total independent și de a da oportunitatea fanilor și tuturor celor care vor să o downloadeze gratis. Este pe uniidintre-noi.com piesa și în felul ăsta să strângem mai mult cercul care era între noi, distanța aia care era între noi și fani. Acum e mult mai mică. Foarte mulți artiști apelează la micul ăsta joc, pentru că nu se câștigă bani din vânzarea de discuri în România și asta o știe toată lumea. Nu se mai câștigă la nivel internațional bani din vânzări de CD-uri. Da, de când cu băiatul ăla, cu Napster. Doamnelor și domnilor, în premieră videoclip la Neața, un featuring cu Iolo de la Zale. Domnul Dani. Animalix, eu v-am zis că foarte, dacă... Mulțumim. Acum mi-aduc aminte, pe vremuri când, dacă făceai o filmare la televizor și vrei să exprimi că în ea se întâmplă ceva sport extrem, trebuia neapărat să iei Guano Apes, că atât aveam. Acolo e, nu?
Mulțumim tare mult, băieți. Mulțumim de invitație. Salut, să aveți o viață frumoasă.